Bun, bine vă regăsiți la un nou video cu Roblox și banana, chicken. Da, în jocul ăsta putem să facem orice vrem noi. Uitați, putem să îl spawnăm pe prietenul meu. Yahoo! Și hai după mine, mă! Mă, nu știi încă să urci. Bine, în jocul ăsta e cam enervant când cineva urcă sau urcă pe scări. Adică nu urcă, se cacă pe scări. Din alea. Vreau să mergem mai tare. Și, da, stați doar o secundă. Stați doar o secundă. Stați un pic să despawnăm. Așa. Stați doar o secundă. O să pun pauză la acest videoclip. Pentru o secundă. Stați un pic. Stați un pic. Baconul tot mă urmărește. Îi pun o banană. Hai după mine. Hai. Cred că au fugit. I-am pus banana și au fugit. În fine. O să punem un pic pauză la acest videoclip. Stați un pic. Aia zic. Stați un pic. Bă, așa. A intrat prietenul meu pe mine. Dar voi nu cred că ați văzut. Stați un pic. Să vedem. O să pun un pic pe pauză că v-am păcălit. Nu a intrat niciun prieten pe mine. O să vedem. Haideți să punem pauză. Stați un pic. Ce? A intrat prietenul meu pe mine! Eu stăteam acolo și mă gândeam la ceva. Stați un pic. Da, bun. Credeam că e pe pauză. Și vorbeam Spider-Man! Uitați-i pe Spider-Man, mă! Da, am nevoie de ajutor să-l găsim pe prietenul meu. Zboară vânzele. În fine. Stați o secundă că durează 5 ani până îl găsesc. Stați un pic. Aia zic. Bă, stați un pic. Ok, oameni buni, uitați-l aici, s-o ascuns, mă. Tu crezi că poți fugi de mine? Ok, hai să ne mai plimbăm. Bă, deci, să nu-mi zici că nu știi să urci pe scară. Așa, bravo, mă. N-a poftim. Aia zic să am și eu un prieten deștept. Bă, prietene, dacă te uiți la acest videoclip, bă, dar de ce fug așa? Uitați-vă la mine. Bă, eu nu fug așa normal. Eu normal patinez. Îmi pun banana.